renumiri la Brawler. Domnul Colt cu arme care trag cu spray. Mr. Dinosaurus, care vine din 2074, care are un dinozaur de gumă. 3D Shelita Nita Belita. Un tren care merge pe linia de tren, dar este un om. Și acela este Bulbul, care este un tank rusesc. Braculița-liță, care trage cu bombe de plajă, cu apă. Dar dacă stă cu una în cap cu ele, faci BOOM! Elchis 2 ori 2. Mr. Bere de 5.000 de euro, că ăsta este un biliardar și cumpără bere zi de zi în loc de mâncare. Mr. Chitară, care cântă la București. Mr. Cactusasca, care are ochelari de cactus și are niște pumni de cactus și o floare cactus în spate. Mr. Cheiță de mașină, care are un prieten pe nume Roboțelescovici, care trage cu cauciucuri. Dinamită, care sare cu dinamitele după tine și face BOOM! Gândac Rândac. Consola din 1945, nici nu exista atunci. Gândăcel zburător care trage cu gândaci. Mr. Minge de fotbal. Nebuna care găsește comori din secundă în secundă pe plajă. Dracula, dar numai din viitor, care are un pickaxe din Minecraft de iron și cu un cart diabolic. Asta îi iubita lui Michael Jackson din viitor. Mr. Balonaș, care au fost cu balonul la vânătoare de frunze ca să primească bani. Bogdi de la București, care încearcă să câștige, să tragă cu arcurile, să dea în mijloc și să câștige 1000 de lei, dar n-are nicio șansă că e prost. Ems din Wednesday, dar numai că varianta Ems. Adică e Wednesday, dar e urâtă cu spumie, care are părul verde. Mai exact, moarta lumii. Mr. Roată, care trage cu electricitate. Ciocanel Bogdidel, că îți dau un ciocan, te duci în pământ. Da, rusesc este. Edgar, după ce a fost în club și a făcut ceva foarte sas. Adică Mr. Bancomat, dar are numai bănuți mici în el, adică vreo 50 de bani. Dar are 3 miliarde de 50 de bani, adică e miliardar. Și își cumpără 5 console de PC pe zi și nu face nimic cu ele. Omul care trage cu o și intră un nou gigantic în cur. Bătrânul tataie care trage cu feonul. Bele Belita, care are un sac cu bani și trage cu electricitate făcută din metal, care e un shotgun care trage cu metal. Adică electricitate cu metal. E combinat. Unul care aspiră după Max când își aruncă toate sticlele de energizant. Nebuna din 2074, când o să cânte la un microfon care e mai mare ca capul ei. Cuptorul care îți face cookie-uri zi de zi și ți le bagă pe gură fără să vezi să le mănânci până faci diarie și spargi WC-ul. Butoanele de la consolă, de la PlayStation și joystick-ul de la maneta de la Xbox. Țarul care vine și te mușcă și îți face toate bubele din lume pe picioare, pe corp, în gură chiar. Mort, că e mort din 2074. Mumia roz care joacă cărți și câștigă tot timpul că e prea pro la ele.
leopardul cu fratesul, pantera cu fratesul lui leopard și cu naiba să vă ia. Mister Toxicane care trage cu toxică după tine, ca să te intoxiceze, să faci... Adică îți bagă spirit pe gură, dar numai că-i verde, toxic. Mister dinozaur care își dă ultima dată după tine, te trage cu vaporul și vine și te bagă în gură și te arde și te mâncă și să face bucăți. Kung Fu Panda, că trage cu piciorul și face ca Kung Fu Panda, mă bacon și zic. Maimuța care când își dă ultimată sare la Dumnezeu și vine înapoi și dă un timp peste unca. Melodie, nu orice fel de melodie, mai exact o mania. Și de ce pui mei n-are chiloți? Căpșunita care se teleportează și dacă ești la solo și ai 16 paropoințuri, dă 6 catemici. Mister Cactusel! Fanul lui El Primo și lui El One, care șapcă lui Leon și balonul El Primo care trage cu somnifere. Piper, mecanisma care trage cu metale și are nu știu ce acolo, care e destul de sat din metal și îi dă viață și dacă rămâne la 1 HP, se face 1 KHP într-o secundă. Efectiv, bâtă. Nani? Mr. Toon! Calculul la Dumnezeu și apăreză înapoi. Colecționarea de cărți care în cartea ei este ea cu Spike, e îndrăgostită de Spike, dar lui ea are deja un iubit, adică Edgard. Lola care are o vulpe și trage cu vulpea și vulpea trage cu... Îl avem pe aici pe Mr. Capcană de urs. O avem aici pe domnișoara Feon. Îl avem aici pe domnul Balonaș de apă, care are 3 ani. Îl avem pe ăsta care este Mumiu. Este Mumiu, iubitul lui Tara. Mr. P, pipilău de la tine din dulap. Trage cu cactus. Și e cute. Și după aia îți dă cu niște cactuși în gură și își dă ultimata și te blochează în ultimata și după aia stage cu niște cactusuri toxicane. Mister Apă, Mister Bombă de apă. Domnul care stă înghețată și după aia trage cu înghețată după tine până îngheți și mori. Of! Tot te îngătămate și pune mâncare. Un extraterestru care merge pe apă și vrea să se cace în curul tău. Un avion Daiom, femeie. O tisiță. Care normal e un om fără mâini și gen are apă în cască. Mă mir cum te mai vede. Are un fucking ochi. Mister Cameramanul care îți face niște filmări de faci unul ca vizualizări. Un magic care este un black nigger. Un televizor care se uită după tine să te omoare cu raza lui puternică. Efectiv, o broască. Un hot dog care este un hot dog și gen hot dogul ăla e toxic. Trenul de la București în care zice că ajunge la 9 dimineața, dar tu stai acolo de la 8 dimineața și ajunge de fapt la 12 noaptea. Și tu stai acolo de la 8 dimineața pentru că este un handicapat că vine din Dubai. Doamna Păianjen din Păianjen.
Hei, hello, eu sunt Crow, mi se spune și cioara. De ceva vreme mă tot sună într-una tara. Ei zis să mă lase că n-am timp de ea. Uite în gâtul mă de cioară urâtă ce ești. Leon care are o bomboană în gură și are tricou până peste ochii lui ca să se vadă întuneric în fața lui, ca să se facă mai sexy, că trage după femei cu... Miss, doamna care trage cu foc și dă foc singură la mână și după aceea se emoționează și face... Tancu rusesc! Condus de un copil de 5 ani. Sărgiuță puță, clovnul de la București care dacă îți dă o paletă îți pușcă ușa de la casă, chiar dacă nu ești acasă și ești în București. Ha, nigă, ce mult îmi place să plătești flav. Iubești ciupercile, chiar dacă și eu cu maica mea suntem leși la ciuperci. Un mâț, un motan care se linge pe picioare și după se dă mare la femei ca să-l adopteze și după aceea se ducă în cameră și să facă ceva cu el. Mister Dracu, care călărește un dinozaur din iad, care de fapt e un dinozaur de jucărie, e făcut din metal. Cam acest acolo episod de astăzi, sper că v-a plăcut. Vă pup!